Salutare, dragilor! Astăzi ne îndreptăm către sud-estul Franței, în zona Bourgogne, în orașul Beaune. Vom vizita un fost ospiciu. Da, ați înțeles bine, fost ospiciu. De ce mergem să vizităm acest fost ospiciu și nu pentru că am luat eu un pic razna, ci pentru că acest fost ospiciu stă la baza nașterii unuia dintre cele mai importante domenii viticole din Franța, și anume vinul de Bourgogne. Și acum că v-am atras atenția, haideți să mergem să-l vizităm. Eu, Nicolas Rolland, cavaler și cetățean autunului, domn de Autun și cancelar de Bourgogne, în această zi de duminică 4 a lunii august, în anul 1443, în interesul respectului meu, doresc să fac schimb contra bunurilor cerești, bunuri temporare, fondez și dotez irevocabil în orașul Beaune un spital pentru săracii bolnavi, cu o capelă în onoarea lui Dumnezeu și glorioasa sa mamă. În acest mod lua naștere ospiciul din Beaune. În anul 1459, cancelarul Rolin obține crearea Ordinului Surorilor Ospitaliere din Beaune, a cărui regulă îmbină viața monastică cu îngrijirea săracilor și a bolnavilor. Deși aceasta este cu totul independentă și 100% de tip religios, cu timpul ea suferă modificări, mai ales după moartea lui Rolin, când sala Hug este dedicată bărbaților, iar sala săracilor devine destinată femeilor. În 1971, în nordul orașului Beaune, un nou spital ia naștere, permițând repatrierea treptată a bolnavilor în acesta și totodată sistând în totalitate activitatea din istoricul ospiciu în anul 1980. În zilele noastre, ospiciul din Beaune deține un domeniu viticol bourguignon, însemnând o suprafață de peste 60 de hectare. Curtea onoarei, dreptunghiulară în formă, aceasta include un puț cu design gotic din fier. Are vedere la diferitele clădiri cu acoperișuri din țiglă burgundian lăcuită, o tehnică probabilă originală din Europa Centrală, care a devenit caracteristică monumentelor burgunde. Aceste plăci au 4 culori: roșu, maro, galben și verde, care formează modelele geometrice de intercalare. Acestea au fost reconstruite între 1902 și 1907 de către Sauvageot, care a recreat modelele personale, de altfel desenele originale fiind pierdute. Sala mare a săracilor, de dimensiuni impunătoare, aproape 50 de metri lungime, 14 metri lățime și 16 metri înălțime, este acoperită cu un cadru monumental expus și pictat în formă de acoperiș de cocă de barcă inversat, acoperit cu ardezie de trelaze. Plăcile importate erau mai valoroase decât plăcile vitrate, ceea ce explică de ce această clădire, care are vedere la stradă, a fost numită Palatul Săracilor. Sala este ocupată de 2 rânduri de paturi cu perdea, care se învecinează cu pereții sud și nord. Un loc centrat este rezervat meselor și băncilor pentru mese. Căpriorii transversali ies din guri înghițitoare, ceea ce reprezintă guri de dragon multicolore care evocă monștrii iadului. Mici capete sculptate reprezentând caricaturi ale cetățenilor burghezi din Beaune, ale căror fețe sunt înghițite de către capete de animale care simbolizează defectele lor. Capela este și ea parte integrantă a sălii săracilor și a fost decorată inițial cu polipticul judecății de apoi de către pictorul flamand Roger van der Weyen. A fost creată în 1645 și includea câteva paturi destinate pacienților cu posibilități financiare mai ridicate. Este remarcabil
pentru picturile sale murale cu Isaac Moyon, reprezentând diferite minuni ale lui Hristos, precum și a Sfântului Hugh ca episcop și cartusian. Bucătăria, echipată cu un șemineu vast cu 2 ieșiri, este mobilată cu diverse elemente, inclusiv cu un rotisor automat datând încă din anul 1698, animat de un manechin în costum tradițional numit Monsieur Bertrand, care pare să întoarcă manivela în timp ce supraveghează activitățile bucătăriei. Laboratorul și farmacia. Acest cabinet include 2 camere mici, cu rafturi de sticlă și baloane. Prima încăpere, laboratorul, are un mortar de bronz cu un arc atașat la pistil pentru a-i ușura greutatea și pentru a-i facilita activitatea farmaciștilor atunci când pregătesc remedii. În a doua încăpere, și anume farmacia, rafturile reprezintă o colecție de 130 de vase de lut datate încă din anul 1782, în care au fost păstrate plante medicinale, unguente, uleiuri, pastile și siropuri din farmacopeia medicamentelor simple. Sala San Nicolas a fost dedicată Sfântului Nicolae și era destinată celor mai gravi bolnavi, aceasta fiind dotată doar cu 12 paturi. Un pavaj de sticlă permite vederea către râul Buzez, care a fost utilizat pentru eliminarea apelor uzate. În lungul anilor, probabil și voi vă puneți întrebarea cum acest ospiciu ajunge să dețină peste 40 de hectare de viță de vie. Ei bine, de-a lungul timpului, numeroase donații au avut loc și tocmai aceasta va duce la amploarea acestui domeniu viticol, dar și, bineînțeles, cavele ce sunt prezente în acest oraș.